Încerci din răsputeri să pierzi câteva kilograme, dar degeaba. Îndată ce reușești să slăbești, kilogramele se adună din nou în locul din care au plecat. Înainte să renunți de tot la dorința ta de a pierde din greutate, vezi dacă nu cumva faci anumite lucruri zilnice care ar putea strica rezultatele oricărei diete de slăbire din lume. Mai înainte ți-amintesc să nu uiți să te abonezi la canal, astfel o să vezi când apare un nou video cu informații care sper din tot sufletul să te ajute în viață, pe termen lung. 12. Convingerea ta este că dacă ții o dietă, sigur vei ajunge să și slăbești. Dietele sunt doar măsuri temporare. Într-adevăr, te vor ajuta să pierzi kilograme văzând cu ochii, dar nu îți pune toată baza în acestea. Greutatea pierdută prin cure de slăbire de obicei revine de unde a plecat, în 1-5 ani. Singura metodă prin care poți să pierzi cu adevărat kilogramele nedorite este să-ți îmbunătățești stilul de viață. De exemplu, fă un obicei din a face mai multă mișcare sau din a lua întotdeauna micul dejun. Chiar și mersul pe jos este un obicei extraordinar și demn de a fi luat în considerare. Plimbările lungi fac minuni pentru sănătate. Acestea sunt doar câteva mici schimbări imediate pe care le poți adopta. Ia în calcul să-ți schimbi obiceiurile alimentare. Ușor, ușor, dar sigur. Asta nu înseamnă să elimini toate mâncărurile rele pentru totdeauna și niciodată să te mai atingi de ele, ci doar să le consumi mai rar. Poate că următoarele îndrumări îți vor fi de ajutor pentru tot restul vieții tale. Partea plăcută este că nu trebuie să faci toate aceste schimbări peste noapte. Ia-le pe rând. Acordă-ți timp pentru a te obișnui cu un nou obicei sănătos. Și abia atunci, continuă cu următorul obicei. 11. Îți plac sosurile și dressingurile. Multe persoane care încearcă să slăbească decid să consume mult mai multe legume, dar ar putea omite că delicioasele sosuri și dressinguri pe care toți le adorăm și în care ne place să ne cufundăm legumele noastre sănătoase au enorm de multe calorii. Cufundarea legumelor într-un sos, chiar și într-unul sănătos, dar plin de calorii, îți poate distruge în mod semnificativ dieta. Mai bine renunți la acele calorii din sosuri și alegi să mănânci altceva mai consistent și mai sățios, care să nu te pășească aportul zilnic de calorii alocat. 10. Mănânci repede. Studiile arată că organismul nostru are nevoie de 20 de minute ca să înțeleagă că s-a săturat. Dacă mănânci mult mai repede decât ar trebui, corpul nu are timp să-și dea seama când trebuie să se oprească din mâncat și tinzi să înghiți mult mai multe calorii decât ai nevoie. A mânca mult prea repede crește de asemenea riscul de a dezvolta probleme serioase, precum reflux gastric și diabet de tip 2. Experții ne recomandă să mâncăm cu înghițituri mici, să mestecăm bine alimentele și să practicăm o alimentație conștientă. Asta înseamnă să ne concentrăm pe deplin asupra alimentelor din fața noastră, savurând gustul, mirosul, aspectul și chiar textura acestora. Iar dacă vrei să mănânci o supă, o savurez cu înghițituri micuțe. Fă-ți timp pentru a te bucura din plin de mesele tale și vei avea doar de câștigat. 9. Te pedepsești prea aspru atunci când mănânci alimente nepermise. Logic, dacă vrei să scazi din greutatea corporală, încerci să mănânci sănătos și începi să diferențiezi felurile de mâncare. Le introduci automat în categoria de produse permise sau în cea a alimentelor strict interzise. Dar suntem oameni și cu toți avem pofte și toată lumea care a ținut o dietă știe ce înseamnă tentația irezistibilă de a mânca o prăjiturică, măcar mică, și știe și sentimentul dureros de vinovăție care apare după ce o mănâncă. Intervine o invitație la masă, un botez, o nuntă, unde nu poți rezista bucatelor alese. Unii dietetician ne asigură că nu este nimic tragic dacă se întâmplă să cedăm unei tentații alimentare. Dacă te pedepsești de fiecare dată când mănânci ceva greșit, riști să faci un obicei din a mânca și mai mult, ca răspuns la eșecul tău, și să-ți recâștigi toată greutatea înapoi. Așa că nu exclude complet din dieta ta cartofii prăjiți sau delicioasele tale prăjiturici preferate. Dacă ți le dorești, gustă din ele, doar să nu scapi de sub control și să ții cont de anumite limite. 8. Crezi că grăsimile sunt niște teribili inamici? Tindem să credem că dacă nu vrem să fim grași, nu ar trebui să mâncăm deloc grăsimi. Dar nu toate grăsimile sunt la fel. Există grăsimi saturate, nesaturate și grăsimi trans. Putem să mâncăm grăsimi nesaturate, cum ar fi nuci, semințe, pește, ulei de măsline, avocado. Acestea înlătură colesterolul rău din corp, te ajută să ai un sentiment de sațietate și îți oferă energie. Și cel mai important, te ajută să arzi din grăsime. Mănâncă grăsimile bune și vei fi super! 7. Ți-e frică să-ți fie foame.
Multor persoane le este teamă de senzația de foame. Culmea este că foamea ne poate face chiar bine. Te rog să notezi că nu mă refer aici la sentimentul extrem de înfometare, care apare după câteva zile fără mâncare. Înfometarea adevărată se numără printre cele mai dăunătoare obiceiuri alimentare pe care le poți avea. Eu mă refer la senzația care apare atunci când corpul folosește toate caloriile pe care i le-ai dat și îți cere să-i mai dai câteva. Se pare că a-ți lăsa corpul să ajungă în acest punct are o grămadă de beneficii pentru sănătate. Foamea stimulează reînnoirea celulelor, îmbunătățește digestia și chiar reglează glicemia. În plus, atunci când ți-e foame, corpul tău produce grelină, un hormon care îți stimulează memoria și ajută la combaterea depresiei. Wow! Dacă foamea face toate astea, atunci ce e așa de speriat în a simți puțină foame din când în când? 6. Ești fan sucuri și smoothie-uri. Știm cu toții că sucul din fructe proaspăt stoarse este foarte sănătos, mai ales dacă este făcut în casă. Dar dacă încerci să slăbești, aceasta ar putea să-ți cam încurce planurile. Studiile arată că sucurile nu dau același sentiment de sațietate cum o face o mâncare solidă. În ceea ce privește smoothie-urile, un pahar conține de la 150 până la 300 de calorii. Cam mult pentru o simplă gustare. Dar dacă poftești, gustă și smoothie-uri. Doar să ții cont de caloriile pe care le consumi zilnic și totul va fi bine. 5. Nu prea te încrezi în puterea odihnei și a somnului. Un somn bun și liniștit te ajută să mănânci mai puține grăsimi, carbohidrați și zaharuri. Lipsa somnului, dimpotrivă, te face să mănânci mai mult decât de obicei. Te face să vrei să mănânci chiar dacă nu ți-e foame. Dacă nu te odihnești suficient, corpul nu are suficientă energie să-și facă treaba. Astfel că va încerca să suplinească prin mâncare. Așa că dacă vrei să scapi de grăsimea în exces, ar fi indicat să îți acorzi în jur de 8 ore de somn în fiecare noapte. Acest obicei te va ajuta nu doar să slăbești, dar îți va îmbunătăți starea de sănătate în ansamblu. 4. Mergi la cumpărături când ți-e foame. Una dintre cele mai mari greșeli pe care le-ai putea face ar fi să mergi la cumpărături de mâncare atunci când ai stomacul gol. Ia măcar o mică gustare înainte de a merge la magazin. Și neapărat nu uita să ai cu tine lista de cumpărături. În caz contrar, vei ajunge să cumperi mai multe alimente bogate în calorii decât mâncăruri cu un conținut scăzut de calorii. Când ne este foame, corpul are nevoie de energie, așa că deșteptul nostru creier va căuta automat alimente bogate în calorii. Vei avea o tentație să cumperi snacks-uri, pentru că poți mânca imediat o pungă de chipsuri pentru a-ți domoli foamea. Pe când a găti un pește sănătos, îți va lua mai mult timp. Așa că încearcă să mănânci ceva înainte de a merge la supermarket. Măcar o banană. Și nu uita de lista de cumpărături. 3. Te bazezi prea mult pe exerciții fizice. În general, când ne propunem să slăbim, începem să facem mai mult sport. Chiar și mersul pe jos, pe cât de banal pare a fi, pe atât de extraordinar este pentru sănătate. Totuși, faptul că faci doar exerciții fizice nu te va ajuta prea mult să slăbești sau să îți menții silueta. Activitatea fizică face doar 10 până la 30% din treabă. Restul depinde de dieta ta. Așa că aceasta ar trebui să fie punctul central al planului tău de slăbire și de menținere a greutății după dietele de slăbire. Alimentația ar trebui să fie prioritatea ta atunci când vrei să scapi de grăsimea corporală și să-ți menții silueta. Bineînțeles că asta nu înseamnă că ar trebui să nu mai faci deloc exerciții fizice. Sportul are beneficiile lui mărețe. A face mișcare te poate ajuta să obții un tonus ridicat și să ai un corp de vis. Ba chiar îți îmbunătățește și starea de spirit datorită serotoninei care se eliberează în timpul activității fizice. 2. Renunți de tot la desert. Deserturile nu îți vor afecta deloc planul de slăbire, așa că orice pofticios de dulciuri se poate bucura acum. Desigur că aici moderația este cheia. Ține cont că poți aloca doar 20% din aportul zilnic de calorii pentru a-ți satisface pofta de dulce. Și totuși, să slăbești făcând asta. Dar dacă ții morțiș să urmezi o dietă în care nu ai voie la absolut nimic și să-ți interzici complet anumite plăceri, riști să te predispui la supraalimentare. Nu considera dulciurile a fi ceva rău sau interzis. Doar nu exagera cu ele. Amintește-ți că orice este permis, dacă păstrezi un echilibru. 1. Te chinui să atingi perfecțiunea. Poate că cel mai important sfat din întreaga listă este să ai răbdare cu tine. Amintește-ți că absolut nimeni nu este perfect. Dacă nu reduci kilogramele acelea atât de repede precum te așteptai, dacă mai scapi din când în când la o prăjiturică
sau dacă mai sar peste nivelul zilnic de calorii permise, nu te învinovăți așa tare. A fi prea stricți cu noi înșine încurajează mâncatul emoțional, ceea ce ar putea da naștere unui cerc vicios. Astfel, ne-am putea demoraliza și am ajunge în punctul de a renunța. Nu uita că slăbitul este un proces de lungă durată. Este o cursă de rezistență, nu este o cursă de viteză. Este bine să-i dai organismului suficient timp să învețe obiceiuri noi. Așa că este în regulă dacă nu urmezi 100% perfect planul tău de dietă. Dacă reușești să-l urmezi 80-90%, atunci victoria este de partea ta. Te felicit pentru schimbările pe care vrei să le faci în viața ta, nu lăsa nimic să te facă să te îndoiești de puterea ta de a reuși și bucură-te de succesul pe care ai reușit să-l ai până acum, dar și de cel pe care urmează să-l ai de acum încolo. Toate cele bune în a atinge greutatea dorită și în a avea formele la care visezi și a reuși să le păstrezi toată viața. Sper că ți-a plăcut acest video. Amintește-ți să-l împarți cu prietenii tăi dacă știi că și acestora ar putea să le folosească. De asemenea, aș aprecia enorm dacă ai alege să te abonezi la acest canal. Abonamentul este gratuit, nu te costă absolut nimic. Tu vei putea vedea de fiecare dată când voi posta un nou video și pe mine m-ar ajuta foarte mult să te abonezi. Mulțumesc!